Mă uitam zilele astea la tine pe social media și am văzut foarte mult că sunt oameni interesați pe zona asta de cuplu și am văzut multe reacții am avut noi un Reels cu dacă există viață de cuplu după ce am fost înșelați. Ce părere ai despre asta? Sunt mai multe motive. Ce e important să știm este că de cele mai multe ori ajungem în punctul ăsta din două motive foarte clare, aș spune. Prima, pentru că noi punem presiune. Punem presiune, de exemplu, pe parteneră ca să ne asigurăm că de fapt ea este cu noi și cumva ne va oferi pe termen lung acele senzații foarte plăcute de care sunt importante pentru noi cumva. Senzații care de fapt ne satisfac un soi de siguranță, adică ne simțim în siguranță când suntem împreună. Și această presiune, practic, ea vine la pachet, adică apare datorită faptului că ne este frică că suntem trădați. Acum, trădarea în sine, ea este o problemă pentru că e foarte probabil ca noi în copilărie să ne fi simțit trădați. Problema e că această trădare nu este înțeleasă de cele mai multe ori. Îți dau un exemplu. Mama mea, dacă intră într-o relație cu un alt bărbat, eu pot să mă simt trădat. Un alt bărbat decât tatăl meu. Sau, dacă tatăl meu, de exemplu, este acuzat de către mama că înșală, nu e important dacă într-adevăr a înșelat sau nu, că înșală, iar eu cred ca coadă pe mama și mă uit la tata ca la cineva care ne-a făcut nouă rău, mie și mamei mele. Ceea ce înseamnă că eu percep că am fost trădat de tatăl și implicit, în relație, mi-e frică că o să fiu din nou trădat și asta presupune finalul acelei relații. Pentru că asta e percepția noastră în momentul în care se întâmplă asta. Și evident că trădarea în sine se manifestă cu un efect foarte clar, și anume cu gelozie. Cu un soi de control, să zic așa, exagerat, pentru că gelozia la asta duce, la control. Și atunci, principalul motiv, de fapt, se naște din această trădare, care vine la pachet cu acest control, cu această gelozie, care duce mai departe la presiune. Și atunci, cumva, punem presiune pe parteneră, să zicem că ea nu face asta, nu ne înșală, nu are astfel de gânduri. Dar în mod constant punem presiune pe ea, fără să ne dăm seama, pur și simplu îi arătăm încotro să o ia, pentru că la bază ceea ce ni se întâmplă este, pur și simplu, ceea ce ni se întâmplă este să programăm într-un fel sau altul să o ia pe acea direcție. Am înțeles. Practic, inconștient o împingem înspre... Bine, se întâmplă și de partea cealaltă, să ne împingă... Evident, același lucru. Dar cert este că această presiune face foarte mult rău și la bază, prin intermediul presiunii, de fapt, se realizează această programare, adică cumva un soi de iau pe acolo și fă ceea ce mi-e frică ca tu să nu faci. Concret. Ăsta ar fi primul mare motiv. Iar al doilea motiv, și aici nu putem exclude pe nimeni, se întâmplă atunci când persoana respectivă este deconectată de propriul corp, de propriile emoții mai degrabă. Și când zic asta, vorbesc de cei care se folosesc de sex ca de un sport. Adică fac sex ca și când ar fi un sport sau caută mai mereu un soi de validare, plăcere, un soi de apreciere, un soi de poziționare în care să își genereze acea plăcere constantă. Și aici vorbim chiar un soi de, nu pot să-i zic chiar dependență, cu toate că în foarte multe cazuri chiar există această dependență, nu de sex în sine, ci mai degrabă de afecțiune, apreciere, validare. Și am înțeles și asta e cumva diferit de a face sex pentru conectare cu... Nu ajungi într-o astfel de situație să te conectezi, pentru că de fapt nu știi cum să o faci. De fapt în tine este un gol foarte mare, tu nu te iubești pe tine. Din contră, ai o relație foarte nepotrivită sau chiar proastă, aș putea spune, cu tine însuți. Și atunci ce faci, practic, acest sex, tocmai să nu simți acele senzații sau acel gol interior. Și îl practici într-o formă sportivă, cu ghilimele de rigoare. Și ăsta e al doilea motiv principal pentru care noi, de fapt, înșelăm. Că avem nevoie în continuu și în continuu de validarea asta. Ok. Să zicem că ajungi să descoperi că partenera te-a înșelat și există discuția respectivă inevitabilă care există după un asemenea eveniment neplăcut. Cum te poți asigura că nu o să mai fii înșelat după ce îți ierți partenera? În mod normal, dacă persoana respectivă care a înșelat este o persoană care lucrează cu ea însăși
și vorbește în mod direct despre problemele reale din spatele motivului pentru care a înșelat, asta evident dacă este conștientă, atunci da, poate fi vorba să zic că persoana respectivă într-adevăr când spune că nu o să mai facă asta e real. Dar în peste 80% din cazuri, și chiar aș mai plusa ceva la acest procent, cele mai multe persoane nu sunt conștiente și nu spun chestia asta real, ci o spun doar din frica de a pierde acelea senzații despre care am vorbit puțin mai devreme. Adică senzațiile acelea de apartenență. Acele senzații care de fapt le simțim când suntem în relație. Și dacă este așa, foarte probabil de fapt ca persoana respectivă să facă din nou același lucru. Și atunci ce e important? Este important să vedem dacă persoana respectivă în momentul în care spune că nu o să mai înșele, este real onestă și într-adevăr vrea să lucreze cu ea. Să zicem că e o persoană care nu lucrează cu ea, nu caută să se înțeleagă, nu caută să aibă o relație bună cu ea însăși. Persoana respectivă, dacă își asumă că va urma să caute, să-și rezolve aceste probleme, că vrea să meargă la psihoterapeut, că vrea să facă terapie, că vrea să-și înțeleagă problemele, că pur și simplu arată interes față de propriile probleme, fie că vorbim de primul motiv și anume de acel sex sportiv pentru validarea propriilor emoții, senzații, fie că vorbim de exemplu, de rana de trădare, în ambele situații, de fapt, persoana respectivă, dacă vrea cu adevărat să-și rezolve problema, va trebui să urmeze o terapie, pentru că altfel, de una singură, fără să înțeleagă tot mecanismul comportamental din spate, foarte puțin probabil să nu reușească să facă asta. Am înțeles. Avem o perioadă de grație pentru cel care a înșelat? A zice că da. A zice că da, chiar dacă pare că, cum adică perioada de grație? Dar, de fapt, persoana respectivă, dacă, de exemplu, partenera m-a înșelat, această perioadă de grație, oricât de mult am vrea noi să ștergem cu buretele sau să trecem peste acest eveniment, nu avem cum. Real, lasă urme. Și urmele pe care le lasă reprezintă această perioadă de grație, care de cel mai multe ori durează minim 6 luni și a zice chiar un an. Dar ce înseamnă de fapt această perioadă de grație? Înseamnă ca persoana respectivă real să arate semne că nu mai este interesat sau interesată de a înșela. Și asta se vede în acel limbaj non-verbal, se vede pur și simplu din atitudine, din intențiile pe care le manifestă. Dacă aceste intenții sunt pe această direcție, e clar că acea perioadă de grație poate fi și evident că după se poate trece mai departe în relație. Dar dacă nu există aceste semne, cel mai probabil este că persoana respectivă să nu fi fost onestă încă de la bun început. Am înțeles. Deci, ca o concluzie, în cele mai multe cazuri nu există viață de cuplu după... Sau există? A zice că există. Există? A zice că există, dar, repet, în situația dată chiar sunt câteva condiții. Am înțeles. Deci sunt foarte mulți parametri care trebuie să-și dea concursul astfel încât să... Aceste condiții punctuale ar fi în felul următor. Prima condiție principală este ca persoana respectivă să vrea, să-și dorească și, într-adevăr, să și muncească cu ea însăși. Și nu este o muncă de o lună, două. Este o muncă de minim 6, nu minim un an. Și a doua condiție principală este ca, pe toată această perioadă, persoana respectivă să, într-adevăr, să arate clar intenția de a fi în acea relație și nici de cum să îi scape cumva acele microgesturi, acele elemente care apar în limbajul non-verbal, în care intențiile să arate că de fapt vrea să revină la forma inițială sau să aibă intenția clară de a înșela. Dar menționez că nu este un pas ușor, menționez că este ceva destul de greu, în care ambii parteneri, practic, sunt împuși într-o situație nouă în care ambii parteneri au de lucru cu ei. Să nu uităm și persoana care a fost înșelată, pentru că și ea sau el are nevoie să treacă printr-o perioadă în care să aibă de consumat niște emoții, pentru că vor apărea foarte multe emoții intense acolo. Iar acea perioadă de consum de emoții presupune tot la fel să lucreze cu ea însăși, cu sine însuși și să-și dea seama ce anume se întâmplă acolo, de ce suferă în felul ăsta, de ce consideră că ea aparține cealaltă persoană și așa mai departe. Așadar, soluția este să lucrăm cu noi înșine, atât persoana care a fost înșelată, cât și persoana care a înșelat. Săptămânal realizăm astfel de clipuri video ca cel de astăzi.
Dacă ai un comentariu sau un subiect pe care ai vrea să-l dezbatem, nu uita să-l lași în comentarii. De asemenea, nu uita să dai share, like și subscribe.